Salutare băieți și bine v-am găsit la un nou episod. Ne vom juca Stumble. Dacă vedem aici, avem să mai avem și spațiu de genul. Deci vreau să iau skin-ul ăsta de. Oare vă întrebați cum am 6 abonați? Eu mai am postat de clipuri pe mă le-am șters. Și na. 7. Am avut eu mă joc Stumble de mult timp. Chiar dacă am 123. Voi credeți, bă, ăsta de pe asta a apucat, mă, și-a băgat doar bani. Eu mă joc de foarte mult timp Stumble. Dar mai că am avut un cont, dar mai că mi l-am pierdut. Și aveam ceva curoane. Când, pe terminate, când luăm skin-ul, o să vă arăt canalul meu, fostul canal. Că mai am și un canal de YouTube și o să vedeți acolo. Tot toate. Hai să vedem, băieți. Ca să așa să dăm și noi la roata asta cu ecranul. Bine, o să revenim oricum. Hai să dăm la roată. Iată, băieți, mi-am dat și la roata aia. Totul bine frumos. Stăm aici. Hai să vă arăt care e strategia mea ca să câștig. În prima rundă, am uitat să vă arăt și după meciul ăsta o să vă arăt skin-urile, emoturile, tot mersul, tot. În prima rundă eu nu dau emoturi. Chiar, uite, o să vă și arăt că am emoturile. Am emoturi, băieți, numai că n-am banana pentru că nu vreau să iau. A fost eventul ăla cu iepurii. Puteam să iau banana pe gratis, dar mi se pare o porcărie banana, pe bune. Nu știu la ce e bună. În primul rând nu dau emot. Doar dacă mai ai, uite ăștia acum. M-a luat și ăsta. Băi. Ia să mă că mai îndese și ăla acum. Eu, cum ar fi primul rând ăsta pe... Sau să zicem, e fără emoturi. Dar de fapt nu e că... Na. Dar așa vreau. Că nu are rest. Nu are rest la mine. Nu. Am pierdut. Ce? Am zis că văd, da. Nu știu dacă o să-mi ajungă mie gemurile să luăm noi skin-ul ăsta azi. Eu sper că da. Da, am să vă arăt aici. Te încarc mai greu. Nu știu. Parcă încetinitor așa, skin-urile dau foarte, foarte ușor. Vedeți că mă joc de ceva timp pe contul ăsta. Am și epic, am și tigru. Tigru l-am luat cu ofertă. Captain America ne-a picat la o roată. Uitați aici, totul, am și pe ăsta. Și scheletonul. Am și Dragonul Mythic și specialele. Asta e de la inimă. V-am mai zis că e pe rezistare, dar mai că e de stat, că de asta are trec foarte, foarte repede de stat. A fost pregătită pe următoare. Mie rundele astea nu-mi plac, prima rundă și a doua rundă. Prima rundă, bine, a treia rundă îmi place, pentru că este foarte puțin. Aici e foarte mult haos. Să dați un like și acolo și un subscribe.
că la fiecare abonat o să ne jucăm alte jocuri și tot așa. Până o să zic eu un episod, vă dați acolo subscribe, dar numai că dacă cine dă subscribe nu mai putem, că nu mai găsesc jocuri ca să mai mă joc. Da, am câteva jocuri. O să zic că dacă strângem 4 abonați pot să mă joc 4 jocuri, să mai filmez. Să zicem dacă e un abonat, nu ne jucăm decât o dată jocul ăla. Na, nu merg pe canal. Că nu putem să filmăm numai Stumble. Na. Ce să fac? Prea multă îngrămădeală. Nu, așa. Nu. Îți dau super punch pentru că nu. Aici mai nu știu un pumn așa la vrăjeală, la nu știu. Oh, nu! Ei! Dați acum like și subscribe. Ma! Stai, frate, ce nebunie, man. Nu, am picat și... A, poca specială, nu pot să cred. Ia, ce mi s-a luat? Mi s-a pus la... Mam. Fai, bă, de ce m-a dat încolo? Nu suport, frate. Băi, nu știu sigur dacă astăzi o să luăm skin-ul. Că mie îmi place foarte mult skin-ul ăla și chiar îl vreau, chiar dacă e de fight. Nu știu, e foarte mișto. Se derulează și foarte mișto. E foarte, foarte mișto skin-ul. Și nu mai mă joc Stumble mare. Rar o să mai mă joc cu alte skin-uri când o să mai mă vedeți. Mai multe să mai joc cu skin-ul ăla. Ăla ăsta era să fie sau. Uite, l-am luat pe ăsta pe sus, l-am așa și pe ăsta. Știu că am cele mai ciudate poziționări de emoturi, dar... Dar așa stiu. Dacă așa m-am învățat cu ele... O să-mi dea bani. Oi, bă, nici pe niciunul. Dă-te, bă. Ma, uite-te și tu. Uite-te, bă. Nu cred că
Ce n-ai bă? Și ca să nu... Nu pot să cred. Deci cum s-a oprit? M-am dat 15 milioane. Frate. Uf, tic tare rău. Că dacă pierdem, ne-am dus. Mamă, cum am eliminat. Poți stai tu aici. Da, da, nu. Mulțumesc. Bă, lăsați-mă. Dați like și subscribe. Am uitat să vă zic că în fiecare zi postăm câte un videoclip. Dar eu, cum să vă zic, păi mâine eu nu o să postez. Nu, chiar dacă e ora 11, eu postez după ce n-am terminat direct. Eu păi mâine nu o să pot să postez, din păcate, pentru că să fiu plecat. Am încercat să iau. Fai, ce-a trecut? Oho, era frumos. Frate! Ok. Mamă! Băieți, nu știu dacă știți, dar s-a făcut... Bine, nu s-a făcut. Mai de mult, cei care vă jucați mai de mult Stumble, curcanii, bă, frate. Cine le plăcea curcanii, foaile? Cred că doar la unii oameni le plăceau curcanii. Mie te încurcau, dar nu mai puteam. Deci vine tot nervii pe curcanii aia. Vedeți? Vă dau și dovadă că mă joc Stumble de mult. Tu și curcanii. Acum mi-am adus aminte de curcani. Care vă jucați Stumble de mult și tu de curcani.
Bă, dar am fost odată un turneu. Nu, cred că acum o săptămână pe India. Bă, efectiv, 1000 de oameni au intrat la turneuri. Atât de puțini, 1000. India e dusă rău, frate, Istanbul. Nu mai zic. Am pierdut. Efectiv, Istanbulul e culcat. Vedeți că poate avem câteva șanse. Dacă nu să luăm skin-ul, o să mai mă joc eu off camera. Mi-au un bug nemaipomenit. Am vrut să iau bana mea, mă lasă lumea. Ce-i rezolvat, bă? Ce-i rezolvat, bă? Uite că așa mi-a dat mie pumnul. Eu nu înțeleg ce a rezolvat eu. M-am calificat. Cei care aveți 17-18 ani, dacă aveți Netflix, să vă uitați la site-ul de acțiune, face niște de amuzament. Doar de ce ești decât de 17 ani, pentru că nu pot să zic acum de ce. Glumesc, puteți să... Ce skin? Ăsta are skin și încă mai se joacă. Nu înțeleg asta. Chiar nu înțeleg. Ca să se dea șmecher care are skin, că are mulți bani și că are gemuri 100 de mii. Nu înțeleg care. Bă, dacă ai skin, ce te dai atât de mare? Dacă te dai mare nu rezolvi nimic. Era să mor eu ultimul. Mama, au murit 9. Cred că tot 7 suntem. Eu pe exploruri nu sunt chiar atât de bun, dar periferuri sunt regele. Bine, nu ești chiar atât. Mai pe tuneul că când faci, te lovești de bloc. Dar te duce direct în lase. Ia vină tu cu mine, băiatul. N-ai vrut să dăm o bombonică. Păi, du-te.
N-a murit, mă, el. Nu. Mai sunt câte, mă? Mai sunt decât noi trei. Bine, bă! GG! Am câștigat runda. Am făcut și eu win pe episodul ăsta. Uite, acum de cine a apărut? Uite. Uitați-vă foarte degeaba așa. Bă, cred că când o să joace Mr. Beast pe jocul ăsta, cred că își dă cu mâna. Frate, dacă de buguri sunt. Foarte multe buguri. Extrem, nu că foarte. Hai să dăm și la ăsta. Engine epic. Dăm și noi așa un spin de control. Nu dă pe ăsta, mă. Mai trebuie să mai jucăm încă puțin. Da, un meci. Numai că nu vreau să mai joc decât un... Bine, o să ne jucăm decât meciul ăsta. Numai că nu vreau să pierd mai mult decât asta, că bag 20 de gemuri, na? Gemuri ca gemuri, dar bune gemurile. M-am plictisit, băieți, dar fac asta pentru voi, ca să dați și voi acolo un like și un subscribe. Nu mai am crezut să mai mă joc, e bine că sunt numărul. Eu cum am venit, să mă bag în laser și să iau skin-ul, vă arăt canalul și aia a fost. Chiar m-am plictisit tare. Dar am băgat gemuri. Na. Puteam să o lăsăm așa. Easy? Da. Am că fac să-mi schema. Hai, că mi-au bani. Pe bune! Aia e, băieți. La mine făceam refire. Cum n-am luat skin-ul? Ba da, m-am speriat. Yes! Am luat skin. Uite, știi ce îmi place? Îmi place în primul rând culoarea. Cum arată hainele. Uite, cum face. Uitați. Foarte mișto skin-ul ăsta. Extrem de foarte. Nu mai avem 64, am rămas cu 39 de gemuri. Acum hai să revenim să vă arăt și canalul. Uitați, băieți, ăsta e canalul meu. Eu chiar nu vă mint cu ceva. Uitați. 23 de abonați și la episodul. Uitați. Uitați așa, să vă arăt că mă jucam și stam pe
Stumble. Custom Party oare o să fie pe Stumble, guys? O să puteți să E vă... aceeași voce, băieți. Efectiv, e aceeași voce și uitați. Salutare, băieți, și bine v-am găsit la un nou episod. Uitați-vă Astăzi vreau să câte fac coroane 300 mari. de win-uri, că la 1000 de win-uri ne lăsăm de Stumble, guys. Și când avea și toate caracterele. Hai că mai pot să mai am toate caracterele dacă e ceva. Ați văzut, băieți? Cred că cam atât a fost și cu episodul ăsta. Dacă vreți să vă abonați la canalul meu, eu nu vă oblig. E-mailul care apare acolo nu este e-mailul meu, l-am pus la întâmplare. Se pare că mi-a mers. Și, na, uitați câte nu ăsta că a făcut și multe. Aici am făcut, care am făcut cele mai multe astea. O să sunăm poliția chiar acum să vină să vadă ce facem. Ascultă, eu te rog să... 48 de like-uri. Da, băieți, cam atât și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like și ne auzim data viitoare. Pa, pa!